Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi o să facem un video puțin diferit pentru că, după cum vedeți, sunt în casă, nu prea obișnuiesc să filmez în casă, dar din păcate asta este situația. Eu a trebuit să fac o operație și acum sunt pe calea recuperării, iar din păcate nu pot să ies afară cu bicicleta, așa că sunt blocată în casă, ca să zic așa, dar mai este foarte puțin, abia aștept și o să pot să pedalez din nou și așa este foarte frumos afară, este foarte cald și abia aștept să pot să mă urc din nou pe bicicletă, dar până atunci mă gândeam să ne luăm împreună doza de cringe astăzi, pentru că o să ne uităm la videourile mele vechi de pe canal. Dacă mă urmăriți de mai mult timp, deși nu știu de ce ați face asta, îmi pare rău pentru voi, eu mi-am început canalul aproximativ acum 4 ani. Nu am avut o nișă pe care am mers de la început, pur și simplu uploadam ceea ce mi se părea mie cool și interesant și foarte cringe. Iar ulterior canalul a devenit cu și despre biciclete, pentru că m-a lovit pasiunea asta de bicicletă și de MTB și nu mai pot să scap de microbul ăsta. Și bineînțeles, pentru că a început pasiunea asta, am vrut să monitorizez progresul și să văd cât de bine sau cât de rău evoluez. Așa că am început să mă filmez și să filmez atunci când învățam anumite skill-uri, anumite trick-uri, să văd evoluția mea. Așa că astăzi mă gândeam să ne uităm la câteva videouri vechi și să-mi văd progresul, să văd cum mă dădeam atunci, probabil la fel de prost cum mă dau acum, dar în fine. Și hai să dăm drumul la treabă. Bun, hai să începem cu primul video de pe canal, care este o filmare cu bicicleta, un POV prin pădurea Băneasa. Hai să dăm play. Deci, calitatea este excepțională, zici că e filmată cu un cartof, zici că e filmată cu un telefon câștigat la pufuleț sau ceva de genul ăsta. Deși, da, este filmat cu un GoPro Hero 4 Black, doar că, la momentul respectiv, GoPro Hero 4 filma ok, doar că eu nu am știut cum să dau export pentru YouTube în programul de editare atunci și nu mai știu exact ce setări am pus, dar nu știam că trebuie să faci anumite setări ca să arate bine pentru internet, pentru YouTube. Și am dat upload și mă gândeam, dar de ce se vede așa prost? Mă gândeam, mamă, poate e din cauza YouTube-ului, dar după aia mi-am dat seama că doar eu am fost de vină. Nici nu mai știu ce bicicletă era o bicicletă no-name, vai de capul ei, dar am vrut să testez practic filmarea cu GoPro, pentru că era primul GoPro pe care mi-l luasem de pe OLX. Este o filmare foarte plictisitoare, nu fac nimic, pur și simplu mă plimb aiurea prin pădure. Dar, mamă, și stabilizarea la camera e oribilă. Cam ăsta a fost primul meu video de pe YouTube. Nu o să ne uităm la tot pentru că doar asta se întâmplă, e foarte plictisitor. Așa că putem să trecem la următorul videoclip. Bun, hai să continuăm cu primul meu trick învățat pe bicicletă și anume Endo. La momentul respectiv voiam foarte mult să învăț un trick pe bicicletă și am zis că cel mai ușor pare să fie Endo, dar a durat ceva până l-am învățat și bine, normal că nu l-am învățat foarte bine la momentul respectiv, dar hai să vedem ce am reușit să învăț atunci. Disclaimer, nu știu dacă am zis până acum, dar eu mi-am început canalul în limba engleză, pentru că, nu știu, așa mi-a venit mie atunci, așa că urmează să auziți o engleză de baltă. Scuzați-mi engleza încă de pe acum, nu știu ce era cu accentul meu de atunci, dar hai să ne uităm. What's up guys and welcome to another video here on my channel and today I'm about to break my neck. I hope I don't. Ați auzit accentul? Deci este exact românul ăla care încearcă să vorbească engleză și crede că știe să vorbească engleză, fix accentul ăsta este. Okay, today I'm gonna learn how to endo on a mountain bike. It's something that I wanted to try for a long time and this, the 5th of July 2019, is the day. Mamă, 2019 era exact înainte de pandemie și
știu că mă super ofticasem pentru că după aia a venit pandemia, lockdown-ul și abia ce mă prinsese și pe mine microbul ăsta cu bicicleta și voiam să ies, să învăț, să mă dau, să... Și a venit pandemia. Let's begin first try. Deci cred că toată lumea când învață endo, prima încercare arată așa. Pur și simplu pui frână și atât, pentru că este destul de scary să apeși frâna față și să nu vii peste ghidon. Dar, da, hai să continuăm. What doing an endo on a mountain bike means? It means lifting your rear wheel as you push on your front brake. It's not a difficult trick, but it's a scary one. Apparently, I can lift up the rear wheel a bit and... A bit? Nici măcar un centimetru nu cred că am ridicat roata spate. Ia. Nu știu dacă a fost un centimetru. Dar eu eram mândră la momentul respectiv pentru că, da, ăsta e progresul, nu? For squeezing the brake harder, try bringing your body weight more in the front of the bike. Poziția nu a fost tocmai perfectă pentru că am venit cu corpul în față în loc să mă las pe spate, dar a fost destul de bună. Nu știu a câta încercare a fost asta, dar a fost prima zi în care am învățat endo și nu e atât de rău. Nu știu de ce aveam impresia că a trebuit mai multe zile până să reușesc să ridic roata spate atât de mult. Știu că am avut parte și de o căzătură over the bars, dar din păcate am fost în afara camerei. Dar a fost moale, pentru că era iarbă și a fost tot ok. O să vedem a doua zi cum a fost. Să vedem cât de mult am reușit să ridic. Roata spate! Wow! Incredibil! I will be able to do a higher endo, but I'm happy with my progress so far learning this trick. Eu zic că m-am descurcat destul de bine pentru a doua zi în care am încercat endo. Cred că a fost destul de ok. Mamă, deci videoul ăsta în care învăț să cobor pe scări cu bicicleta, deci știu că eram pur și simplu terifiată, deci tremuram din cap până în picioare să cobor niște trepte foarte, foarte mici și nici măcar nu erau abrupte, dar știu că aici a fost prima dată când am încercat, așa că hai să ne uităm puțin la videoul ăsta. What's up guys and welcome to another episode of this new series. Deci, de ce vorbeam ca și cum era frică să mă audă cineva că vorbesc la cameră? Vorbeam atât de încet să nu mă audă nimeni, că eu filmez un vlog aici. Nici acum mă simt confortabil să vorbesc în public la cameră, dar aici pur și simplu chiar nu voia să mă audă nimeni. Learn with me and today I'm about to go down on a stairs on a mountain bike for the first time. And oh my god! As much as you are. Hai să vedem prima coborâre pe niște trepte. De ce stăteam atât de cortată? Deci mâinile și picioarele mele erau drepte, să nu cumva să flexez din mâini și din picioare. Și sunetul bicicletei, oribil, mă rog, al transmisiei. Bineînțeles, era o bicicletă de la Decathlon, un Rock Rider ST520, dacă nu mă înșel. Eu eram foarte entuziasmată de bicicleta aia atunci, dar am văzut-o ulterior, că na, aveam nevoie de un upgrade. Ia că de aici ne dădea mai de sus, am trecut la nivelul următor. Wow! Amă, ce sunet! Oh, that's scary! Okay guys, so here are my tips if you want to try to go down on a step. Hai să ne uităm cum am învățat eu să dau drop. Am început cu ceva foarte, foarte mic, îmi aduc aminte, în Herăstrău. This is the ledge we are working with. Deci, bordura aia, nici știu exact cum să o numesc, avea, cred că, nu știu, 2 cm, 3 cm, era foarte, foarte mică și eu încercam să învăț tehnica de drop pe chestia aia și știu că mi se părea foarte, foarte înfricoșător să cobor, să învăț tehnica de drop pe bordura asta, care acum mi se pare nimic, dar atunci pur și simplu, nu știu, mi se părea că mă arunc din avion cu parașuta. Deci ce înseamnă progresul? Acum 3 ani
Mi-era super frică și acum nu e nimic. First, let me show you how I'm doing the drop-offs now. Ia. Da, clasic, cobori fără să o împingi, pur și simplu cobori, îi dai roll, basically. Mai multă viteză și împinge mai mult. Ia. Și, aha, asta a fost chiar bună. Asta după câteva multe încercări. Minunat, ce pot să zic, minunat. Și aici am schimbat locul, era un pic mai înaltă, dar mă speria și mai tare chestia asta. Împinge-o mai mult! Wow! Ce-a fost asta? Doamne, deci, îmi aduc aminte cât de tare îmi bătea inima când trebuia să dau drop la așa ceva și acum dau dropuri considerabil mai mari. Hai să ne uităm la cum am învățat să dau wheelie, care, din nou, este un trick care mi s-a părut foarte, foarte ușor de învățat, din ce mi se părea mie pe YouTube, dar mi-a luat foarte, foarte mult. Nici acum nu sunt foarte stăpână pe el, dar hai să ne uităm cum au fost primele încercări. What's up guys and welcome to another video here on my channel. So, a few weeks ago... Mamă, ce păr lung aveam și nici măcar nu eram focalizată absolut deloc, dar nu mi-am dat seama atunci. Firstly, I got to say this is not going to be like a how-to video. I'm just going to present to you my wheelie progression pur și simplu mă luptam cu bicicleta atunci. I had when I was learning and I'm going to tell you some tips about this. În loc să mă las pe spate, eu trăgeam așa de ghidon și încercam să o ridic în timp ce eram deasupra ghidonului. Îți dai seama că asta nu funcționează absolut niciodată. Dar mi-era super frică să mă las pe spate. Nici acum nu mă simt bine să mă las pe spate, dar mai ales atunci când nu înveți. Am vrut să zic și până acum, dar am tot uitat. Mamă, ce cașchetă aveam! Deci că e oala de făcut cartofi prăjiți, tuciul ăla, jur. Era și foarte grea și transpiram foarte tare în ea, iar ulterior mi-am luat, bineînțeles, și o cască de MTB corespunzătoare, dar aia era oribilă, casca aia. Asta după foarte, foarte multe încercări, cred că, nu știu câte zile, să zic vreo 5-6 zile de antrenament, atât am reușit să fac atunci, dar tot nu mă lăsam suficient pe spate în cazul în care ați observat. Dar era clar un progres față de cum era la început, dar tot mă luptam așa cu bicicleta și... Bun, dacă ați rămas până la finalul videoului, mă rog, nu știu cine rămâne până la final, dar vă mulțumesc foarte mult că ați rămas și voiam să vă fac așa o mică surpriză, un mic bonus și să vă arăt un video foarte, foarte cringe de pe canal, pe care l-am postat tot așa pe la început, acum vreo 4 ani, n-are legătură cu bicicleta, dar este așa în spiritul sezonului de toamnă, în spiritul Halloween-ului, pentru că o să vă arăt cum am încercat eu să sculptez dovleci, ghiciți cu ce? Cu o praștie. Hai să ne uităm. Hi guys, it's Halloween and today we are carving a pumpkin with a slingshot. Deci, în primul rând sunt nefocalizată și în al doilea rând, de ce vorbesc atât de încet? No! Pentru că eram în pădure, nu era nimeni în jurul meu, nimeni, dar eu eram panicată să nu mă aude cineva, nu știu, să nu mă audă păsările, să nu deranjez veverițele, să nu deranjez animalele pădurii, nu știu ce vorbeam atât de încet. Doamne! Deci, în primul rând, eu nu știu să folosesc o praștie, habar n-aveam până la momentul respectiv. În al doilea rând, nu am țintă, mă rog, nu am o țintă nici foarte bună, dar nici foarte rea, e așa, medie. Iar în al treilea rând, nu am talent la desen sau la arte de gen, nu știu, de sculptat lucruri sau ceva de genul ăsta, nu am talent absolut deloc. Dar eu am încercat să fac ceva cool pentru YouTube și
Să vedeți ce a ieșit. Deci deja e oribil. Vreți să vă arăt arta? Eu nu vreau să văd. Că știu cum a ieșit, dar... This is what I got. I destroyed it a bit. Eu încercând să creez artă. Dar autorul nu este înțeles, da? Deci nu vreți să știți ce a vrut să zic autorul, nu judecați. Da, mă rog, știu, până și un copil de 4 ani ar putea să facă ceva mai bun de atât. Dar mie mi s-a părut suficient de cool încât să postez videoul pe YouTube. Vă dați seama? Adică ce gândire aveam atunci. Nici n-a fost acum mult timp, dar... nu înțelegeți autorul, da? Autorul este neînțeles, arta este foarte subiectivă, da? Ok. Bun, cam asta a fost videoul de astăzi, puțin diferit, dar eu sper că v-a plăcut și dacă nu v-a plăcut, asta este, îmi pare rău pentru voi, dar atât s-a putut. În cazul în care mai vreți astfel de videouri, deși știu că sunt puțin diferite, nu știu, scrieți-mi pe comentarii, pe Instagram și mai facem. Dacă nu mai facem și asta e, nu e nicio problemă, nu mă supăr. Ne vedem data viitoare, promit că o să ne vedem de pe bicicletă, abia aștept și cred că și voi abia așteptați. Și ca de obicei, până data viitoare, stay active! Pa!